Azi o să facem tutorial la Lunar. Mulți dintre voi cred că se întreabă cum se dă Lunar. Ei bine, trebuie să știți foarte bine Airplane, doar că ca cuplele să pice înspre voi. Ceva ca așa. Uitați, hai schiu. Mi-a picat. Hai să vă arăt cum se face acest tip de airplane. Să pun camera altundeva ca să se vadă mai bine. Uitați, să dau drumul la plic. Ok. Stand plane sau airplane. Ați văzut, mi-a picat copile la mine. Aceasta este fie schema pe care să o dăm. Și o să o fac și pe kendama X, ca să nu ziceți că am eu kendama bună decât să fac Lunar. Are un pic grip. Nu dau din prima, vă zic de acum. Dar știu. Am dat. Fără să ating cu degetul, adică fără aici să pun degetul așa. Chiar atât. Deci pentru Lunar vă trebuie cam 8 din 10 să vă iasă să airplane, doar că să pice cupele spre voi. Și ca să vă pice cupele spre voi, țineți skin-ul normal și îl învârtiți și când cupele sunt lângă cu fața spre dumneavoastră, trageți în timp ce faceți un pic cu genunchii. Așa. Mi-a picat. Cam 8 din 10 ori. După această chestie, o să fie foarte ușor să dați Lunar. Și la Lunar este mai ușoară mișcarea, adică nu e așa de abruptă ca la Airplane. Uitați. Scuzați-mă, nu mai dau. Nu este chiar așa de abruptă. Este un pic mai, cum să zic, moale, așa zic, mișcarea. Și încă o schemă să o închidem, care nici nu mai ieșit. Double juggle. Bine, juggle. Double juggle. Și nu a ieșit. La revedere, sper că v-a ajutat.